Întru răbdarea ta ți-ai agonisit plata ta. Fericită Filofteia, întru ispite neîncetat răbdând, bătăi suferind, în necazuri binevoind, pe săraci miluindu-i și pe flămânzi săturându-i, roagă-te lui Hristos Dumnezeu, bună Fecioară, să mântuiască sufletele noastre. Sfântă Muceniță Filofteia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Mie, celui ce voiesc a lăuda nevoințele tale, cele de biruință purtătoare, cerem de la Hristos, mirele tău, să-mi dea dar de cuvânt și luminare, minte cuprinzătoare și iertare de greșeli, ca să laud vitejiile tale, Sfântă Filofteia, de-a pururi pomenită, cu rugăciunile tale cele către Domnul. Sfântă Muceniță Filofteia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Din pruncie, deprinzându-te cu fapta bună și cu nevoințe plăcute lui Dumnezeu, prin ele te-ai îmbogățit, fericită Fecioară, cu unt de lemnul facerii de bine și cu curăția ai strălucit. Pentru aceasta în cămara cea veșnică de nuntă ai intrat și cu fecioarele cele înțelepte te veselești. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, socotind vrăjmașul cel foarte iscutit, că va slăbi tăria răbdării tale, a adus asupra ta mulțime de necazuri și multe feluri de ispite, dar lovindu-se de turnul răbdării tale, cel întemeiat pe piatra din capul unghiului, în spume și-a risipit valurile sale. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, dă-mi biruință prea sfântă, ceea ce ești cu totul neîntinată mie, celui ce alerg sub acoperământul tău, scoțându-mă de apururea cu rugăciunile tale, din ispite și din primejdii, că Tu ne-ai născut nouă pe cuvântul cel de oființă cu Tatăl și cu Duhul și de apururea împreună vecuitor și de un scaun. Hristos se naște slăviți-L, Hristos din ceruri întâmpinați-L, Hristos pe pământ înălțați-vă, cântați Domnului tot pământul și cu veselie lăudați-L popoare, că s-a prea slăvit. Sfântă Muceniță Filofteia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu fapta și cu viața ta cea fără prihană, numele tău iubitoare de Dumnezeu, încărcându-L, daruri împărătești celor ce au trebuință, ca primind darul cel desăvârșit, care se pogoară de sus, de la mirele tău, îmbogățești pe toți cei ce te cinstesc pe tine. Sfântă Mare Muceniță Filofteia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cel ce prin tiranii cei de demult a adus asupra sfinților mucenici chinuri și dureri de multe feluri, neputând suferi să vadă viața ta cea plăcută lui Dumnezeu, a pornit pe părinții tăi să aducă asupra ta ispite, necazuri și bătăi, mai pe urmă și moarte mucenicească, prin care ai zburat către cămara cea cerească. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Încingându-te cu tărie de la Dumnezeu, din pruncie și cu pricepere îmbogățindu-te, ai supus mai întâi toate plăcerile trupului cu bărbăție, iar mai pe urmă ai surpat cu semeția vrăjmașilor demoni, fericită Fecioară, și cu ajutorul Sfântului Duh nebiruit ai rămas. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Carte nouă te-a văzut mai înainte prorocul, având scris, fără condei omenesc, întru tine, pe cuvântul lui Dumnezeu, care a rupt zapisul păcatului strămoșilor, Fecioară fără prihană, și a izbăvit din blestemul cel de demult
tot neamul omenesc, Fiului, Celui născut fără stricăciune din Tatăl, mai înainte de veci și mai pe urmă din Fecioară întrupat fără de sămânță, Lui Hristos Dumnezeu să-i strigăm, Cel ce ai înălțat fruntea noastră, Sfânt ești, Doamne! Sfântă Muceniță Filoftea, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Tu ești odrasla cea prea frumoasă a Târnovei, lauda României, ocrotitoarea cea tare împotriva tuturor primejdiilor, caldă mijlocitoare către Dumnezeu. Tu ești folositoarea cea gramnică a celor ce aleargă la tine cu credință. Pentru aceasta toți te fericim, ca pe o mireasă de aproape a lui Hristos Dumnezeu, Sfântă Filoftea de Dumnezeu primită. Sfântă Muceniță Filoftea, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, înjugând fecioria cu milostenia, cu aceste două fapte bune, ca și cu două aripi ușoare ai zburat la înălțimea faptelor bune și ai ajuns pe cât este cu putință, firii omenești, la măsura vârstei lui Hristos. Pentru aceasta și ușile cămării celei de nuntă, ca unei fecioare înțelepte, ți s-au deschis și ai intrat la nunta cea nestricăcioasă și veșnică, bucurându-te. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! O cârmâitoare a vieții mele te pun pe tine, mireasa lui Hristos, Sfântă Filoftea prea lăudată, o cârmuiește-mă cu puterea rugăciunilor tale și îndreptează-mă la limanul mântuirii și cu dumnezeieștile suflări ale adierilor celor blânde ale rugăciunilor tale prea fericită, izbăvește-mă din învăluirile patimilor. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, pe Dumnezeu, Cel ce s-a întrupat din tine fără schimbare curată, rămânând ceea ce era după fire, întocmai cu Tatăl și cu tine făcându-se de o ființă, roagă-L să dăruiască iertare de greșeli și mântuire sufletelor celor ce te laudă pe tine cu credință. Toiac din rădăcina lui Iesei și floare din trânsul Hristoase, din fecioară ai odrăslit cel lăudat, din muntele cel cu umbra deasă, venit ai întrupându-te din cea neispitită de bărbat, cel fără de trup și Dumnezeu. Slavă puterii tale, Doamne! Sfântă Muceniță Filoftea, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Întrarmându-te cu arma crucii, ai ieșit la luptă împotriva vrăjmașului și ai înfrânat toată mulțimea demonilor și cu totul ai biruit-o și din cursele lor te-ai izbăvit. Iar acum stai înaintea lui Hristos, mirele tău, ca o muceniță purtătoare de biruință, împreună cu mucenițele, cu care roagă-te să mântuiască pe cei ce săvârșesc cu dragoste, sfântă pomenirea ta. Sfântă Muceniță Filoftea, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Arzând de dragoste fierbinte de Dumnezeu, ai urât lumea și toate ale ei cele frumoase și ca să dobândești bunătățile cele din ceruri, pe toate cele pământești, deșertăciune le-ai socotit. Pentru aceasta ai suferit și lovitura bardei părintești și bucurându-te, moarte ai primit din mâinile celui ce te-a născut. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Sfântă Muceniță Filoftea, ai biruit, dar nu ai fost biruită, că pe demonii, cei ce se sârguiau să te împiedice, de la fapta bună i-ai biruit, întărită fiind cu puterea lui Hristos, fericită fecioară, departe de picioarele tale i-ai alungat pe ei și ai alergat după mirele tău ca să-l ajungi, de-a cărui dragoste
te-ai și aprins și acum cu dânsul împărățești. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, cei ce te-am câștigat pe tine zi de apărare și suntem păziți cu ocrotirea ta și ne lăudăm cu mărirea ta cea dumnezeiască, cu credință te fericim pe tine, că tu, prea sfântă Fecioară, ai născut cu trup pe ziditorul tuturor făpturilor, care ne-a dăruit nouă veselie, bucurie și veșnică mântuire. Dumnezeu, fiind al păcii, Tată al îndurărilor, pe Îngerul sfatului Tău celui mare, dăruindu-ne pace, L-ai trimis nouă. Deci, fiind povățuiți la lumina cunoștinței de Dumnezeu, de noapte mânecând, te slăvim pe tine, iubitorule de oameni. Sfântă muceniță Filofteia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Nici nevălirile demonilor, nici bătăile maicii tale celei vitrege, nici chinurile ce le-ai răbdat de la tatăl tău, nu te-au putut opri pe tine de la lucrarea faptei bune, până ce pentru dânsa cu sfârșit mucenicesc te-ai săvârșit și la mirele tău te-ai dus, înaintea căruia stând, fă pomenire pentru cei ce te laudă pe tine. Sfântă muceniță Filofteia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Uimită fiind de dulceața mirosului mirurilor lui Hristos, mirele tău, ai uitat toate cele frumoase ale lumii, desfătarea tinereților și săltările trupului, și te-ai afierosit pe tine toată lui Hristos și moștenitoare împărăției Lui te-ai făcut, întru care, desfătându-te, roagă-te pentru cei ce săvârșesc pomenirea ta și laudă nevoințele tale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Arătatu-te ai porumbiță curată, cu auritele aripi ale fecioriei și ale milosteniei, cu care ușor ai zburat și te-ai făcut mireasă de aproape a împăratului ceresc, căruia acum stându-i înainte și de vederea feței lui îndulcindu-te, roagă-te să împace lumea aflată în războaie. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, sălășluindu-te trupește într-o fecioară, Doamne, te-ai arătat oamenilor pe cât puteau ei să te vadă pe tine. Și pe aceasta, născătoare de Dumnezeu și Maică Fecioară, cu adevărat te-ai arătat-o, ajutătoare credincioșilor și sprijinitoare întru primejdii, unule, iubitorule de oameni. Din pântece ca Iona, ca pe un prunc, l-a lepădat fiara mării, precum l-a primit, iar cuvântul în fecioară sălășluindu-se și trup luând, a ieșit lăsând-o nestricată, că cel ce n-a pătimit stricăciune, pe ceea ce l-a născut, a păzit-o nevătămat. Sfântă Filofteia prea fericită, din pruncie te-a adus prin fapta bună, jertfă fără prihană lui Dumnezeu, celui ce mai înainte de a te naște te știa pe tine, care te-ai făcut podoaba fecioarelor și locuitoare cămării celei de nuntă, vrednică de laudă. Pentru aceasta strigăm ție, bucură-te, fecioară, pururea pomenită. Sfântă muceniță Filofteia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Împreună cu cetele cele fără de trup și cu oștile mucenicilor, stând înaintea scaunului lui Dumnezeu, prea lăudată și plină de mărire, de har și de luminare fiind, dezleagă-mi întunericul greșelilor mele cu rugăciunile tale, ca să cânt, binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul părinților noștri. Sfântă muceniță Filofteia,
roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Lumină neapropiată și dumnezeiască, a luminat Sfântă Filoftea, după vrenicie, sufletul tău și în chip de negrăit te-a strălucit pe tine, mirele tău, și către viața cea plăcută lui Dumnezeu te-a povățuit și te-a învățat a cânta. Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul părinților noștri. Sfântă Muceniță Filoftea, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ridicatu-te-ai la înălțimea cea cu adevărat dumnezeiască și minte înaltă ai avut prea fericită. Pentru aceasta te-ai și sălășluit în strălucita cămară de nuntă, împreună cu fecioarele cele înțelepte strigând, binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul părinților noștri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, adevărată mireasă a Stăpânului te-a arătat, Sfântă Filoftea, de Dumnezeu purtătoare, și moarte ai suferit din mâinile celui ce te-a născut, bucurându-te ca o muceniță nebiruită. Pentru aceasta, împreună cu mucenițele strigi, binecuvântat ești, Doamne Dumnezeul părinților noștri, și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Iată, Domn din Iuda și povățuitor din coapsele lui, a lipsit de acum, dar din tine cea curată a răsărit Stăpânul la toate, Cel ce este după spusa prorocului așteptarea neamurilor, pe care îl binecuvintează toate neamurile, semințiile și limbile în veci. Tinerii, fiind crescuți în dreapta credință, păgânească poruncă nebăgând-o în seamă, de groaza focului nu s-au înspăimântat, ci în mijlocul văpăii stând au cântat, Dumnezeul părinților, bine ești cuvântat! Sfântă Muceniță Filoftea, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Cu fecioria luminându-te, cu milostenia îmbogățindu-te și cu mucenicia strălucindu-te, te-ai făcut mireasă de aproape a lui Hristos, Împăratul tuturor, Cel ce a iubit frumusețea curăției tale. Pentru aceasta te-a chemat pe tine în cămara Lui și împreună cu fecioarele și cu mucenițele te-a sălășluit pe tine, ceea ce cântai, tineri, binecuvântați-L, preoți, lăudați-L, popoarelor, preanălțați-L întru toți vecii. Sfântă Muceniță Filoftea, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Văzând mulțimile dumnezeiasca strălucire ce are vărsată în jurul trupului tău și greutatea cea mai presus de fire, au cunoscut că în loc străin voiești a te sălășlui pentru Hristos, mirele tău, Cel ce s-a înstrăinat pentru mântuirea noastră, și au proslăvit pe Dumnezeu cântând, tineri, binecuvântați-L, preoți, lăudați-L, popoare, preanălțați-L întru toți vecii. Sfântă Muceniță Filoftea, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Tatăl tău, cel întunecat la minte, necunoscând fapta ta cea bună și plăcută lui Dumnezeu, a chinuit mai înainte trupul tău cel fecioresc cu bătăi și cu ocări și cu dosădiri a necăjit sufletul tău, iar mai pe urmă te-a și trimis prin sfârșit mucenicesc la Hristos, mirele tău cel nestricăcios, pe tine care cântai, tineri, binecuvântați-L, preoți, lăudați-L, popoare, preanălțați-L întru toți vecii. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Dacă a fost înștiințat domnitorul României că voiește a te sălășlui împreună cu dânsii, te-a întâmpinat cu făclii și tămâie
și cu alai domnesc, și cu vrednică cinste și evlavie, precum ți se cădea, ca un binecredincios, te-a primit într-o ale sale și ca pe o adevărată muceniță, spre folosul poporului său, celui binecredincios, te-a așezat, cântând, tineri, binecuvântați-l, preoți lăudați-l, popoare preanălțați-l, întru toți vecii, și acum și pururea, și în vecii veciilor, amin. Scară duhovnicească, ajungând până la cer, te cunoaștem pe tine, Fecioară, prin care cel preanalt, pogorându-se în trup, împreună cu oamenii, a petrecut și pe cei zmeriți i-a înălțat și către înalta petrecere a cerurilor i-a povățuit. Pentru aceasta, ca pe cea mai înaltă decât cerurile, mai mărită decât îngerii și mai cinstită decât toată făptura, te mărim, prea sfântă Fecioară, întru toți vecii. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-i și preanălțându-l pe dânsul întru toți vecii. Cuptorul cel răcorit a închipuit chipul minunii celei mai presus de fire, că n-a ars pe tinerii pe care i-a primit, precum nici focul dumnezeirii n-a ars pântecele Fecioarei în care a intrat. Pentru aceasta, cântând să strigăm, să laude toată făptura pe Domnul și să-L preanalțe întru toți vecii. Sfântă muceniță Filofteia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Mintea și cuvântul omenesc nu pot povesti cinstirile cele mai presus de fire și mărirea cea cerească pe care acum le-ai dobândit de la Hristos, mirele tău, muceniță, împreună cu dânsul, împărățind și de vederea feței lui în chip negreit îndulcindu-te. Pentru aceasta, îndrăzneală multă către dânsul având, roagă-l ca cei ce săvârșesc sfântă pomenirea ta să dobândească milă în ziua judecății. Sfântă muceniță Filofteia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Scoală, vino cea de aproape a mea, frumoasa mea, porumbița mea, a zis către tine, Hristos, mirele tău, că iată iarna a trecut și ploaia, necazurile, ispitele și bătăile cele pentru fapta bună s-au isprăvit. Acum florile s-au ivit și glas de turturică s-a auzit în pământul nostru. Via s-a copt și a dat mirosul său, deci scoală, vino cea de aproape a mea, sălășluindu-te într-o odihnă și bucuria pe care am gătit-o pentru tine. Sfântă muceniță Filofteia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca o luptătoare prea frumoasă și ca o fecioară prea vitează, împletit-o ți-ai cu nuna dreptății după lege, călcând cu trupul pe cel fără de trup, și purtătoare de biruință făcându-te, roagă-te mirelui tău să ne mântuiască de ispite și de primejdii pe noi, cei ce cu credință și cu dragoste săvârșim cinstita și sfânta și într-o tot lăudata pomenirea ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pentru rugăciunile sfintei fericite Filofteia, Fecioara și mucenița ta, Doamne, împacă lumea care se găsește într-o războaie și binecredincioșilor creștini, dă-le biruință asupra celui potrivnic, oprește nevălirile celor rău credincioși și pe poporul tău cel binecredincios apără-l, păzește credința nevătămată de eretici și mântuiește sufletele noastre ca un bun și de oameni iubitor. Și acum, și pururea și în vecii vecilor, amin, cântările și rugăciunile noastre, cele nemeșteșugite, primește-le, Stăpână, și risipește norul primejdilor celor amare,
care năvălesc asupra noastră. Viforul bisericii potolește-l preacurată, taberele vrăjmașilor risipește-le și din chinurile ce vor veni izbăvește pe robii tăi, cei ce cu dragoste tămăresc pe tine. Taină minunată și neobișnuită văd, cer fiind peștera, scaun de heruvim fecioara, ieslea sălășluire, întru care s-a culcat cel neîncăput, Hristos Dumnezeu, pe care lăudându-L îl slăvim. Cu faptele bune ale milostivirii te-ai îmbogățit și cu fecioria ai strălucit, patimile trupului le-ai biruit ca o luptătoare a lui Hristos și mulțimea demonilor ai rușinat, purtătoare de biruință făcându-te, Sfântă Filoftea preamărită. Roagă-te lui Hristos Dumnezeu să ne dăruiască nouă mare milă, minune prea mare, cum ai purtat în brațe Maică Fecioară, pe Cel ce pe toate le ține cu palma sa și ai hrănit la sânul tău pe hrănitorul și ziditorul la toată făptura, Fecioară prea curată. Aceluia, roagă-te cu deadinsul să ne dăruiască nouă mare milă. Pentru rugăciunile Sfintei Mucenițe Filoftea, Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.